la vale. Mergeam bine la o travă, nu la pădure. Care? De la vale. Da, nu trebuie să priponește cu ceva. Trebuie aduci bolovani. Nu, când m-am urcat pe el, bine. Asta. Hai! Ce? Pripune de la masă. Bă, da, mai aici nici trebuia. Toate pe lângă bradă. Da. Nu mai țin, mă. Calc exact asta. Una dintre ele. Și dacă mai băgăm altceva aici. Nu te crea. Să sui de unul pe altul. Perfect aici. Ia-l ăla cu Aici nodul. trebuie de la vale. Ia-l ăla cu nodul. Învârte nodul. E foarte bun. Ăsta nimic. Da. Nu-i bun. Păi, nu, ăla nu. Pot să-mi sparg cauciuc. Noroc că aici mai fost nești. Păi atât am avut noroc. Să te întorci înapoi de lângă acolo. Nu! Pune-a jos. Aici e prea mare sau de fapt. Nu-i. Bun. Hai. Oprește-o, Ana, să filmeze că trece.